Ți-e frică sau ce? Nu mi-e frică, dar parcă conduci așa cam agresiv. Eu? Da, pe avem deja 90 la oră, poate ia radarul, lasă-o mai ușor. Stai și tu mai ușor, băi, serios, avem 100 și ceva. Vezi că acolo bagă radar, vezi că a pus frânul ăla. Lasă-o și tu mai ușor. Bagă radar aici de obicei. Băi, Așa. deci ești ca mama, serios. Vezi că ăla din față frânează de mult. S-ar putea să fie puțin cam mare de colteu, dar mă rog, n-are nimic. Colteul, nu cred că deranjează pe cineva. Doar pe hateri. Nu cred. Ce încărcare am? Ce vrei să faci? Vreau să verific Să verifice. cu Ai cât OCD? încarcă. N-ai fost diagnosticată? Nu. Trebuie să vii la doctor Andy să te Da, diagnosticheze. probabil. Voiam să mă uit cu cât încarcă bateria. De ce vrei să te uiți? Ți-era frică că te lasă alternatorul? Nu. Dar? Verific, pentru că am auzit la alții că mai pică. Tot cu Astra H. Nu pot să plec la drum pentru că mi-e frică să nu mă lasă alternatorul. Trebuie să văd cât încarcă. Par foarte bătrân cu barba asta, știi? Da? Ai observat? Un pic mai matur, nu bătrân. Mi-a dat unul un comentariu. Bă, da, ești cam bătrân așa, uite. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog Cu Tania. cu Tania. Cum am ajuns să facem vlog, Tania? Te-am văzut eu pe YouTube că făceai car vloguri și am vrut să apară și mașinuța mea. Ți-am scris pe Instagram, Mașina este not sponsored by Daddy. da, sau mami. Da? Deci chiar ți-ai cumpărat totul din banii tăi. Da, am strâns bani din modeling, Din modeling. da, Ce înălțime ai? 1,72 m. Tinerică. Înăltuță. Și ești cam rusoaică așa. Părinții mei sunt din Moscova, Da? au migrat, încet, Davai. Da? sunt medici amândoi. Medici. Da, Ce tata e specialitate? chirurg Da? general. Serios? Da? Și Ia uite, mă. mama e pneumolog. O frate meu e chirurg. Cu ei am fost în Maldive. Parcă conduci așa cam agresiv. Eu? Da, pe avem deja 90 la oră, poate ia radarul, lasă-o mai ușor. Bine. Așa conduci de obicei? Deci da. Te-ai luat radarul? Nu. Ba da, de 2 ori. Și n-ai scăpat? N-ai scăpat, nu? N-am scăpat, am avut 2 amenzi. Dar nu erai îmbrăcat așa, poate scăpai dacă erai îmbrăcat așa. Păi nu, am scăpat fără permis luat și e bine. A, da, deci oricum, Da, vezi, mi-au polițiști- trecut mai puțin pe... da? Aha, Polițiștii sunt și ei oameni până la urmă. da. E ok și eu aș închide ochii, da. Să fie totuși o sancțiune, pentru că asta e scopul unei sancțiuni, să te învețe, să te educe. Dar lasă-o mai ușor. Am frâne Brembo, nu-ți face griji. Serios? Ai frâne Brembo? Da, sunt din fabrică așa. Da? Pentru că, da, Opel a avut timp de 1 an contract cu Brembo. Tania cu frâne Brembo. Da, oricum, plăcuțe și discuri. Este un Opel Astra. Astra GTC, Astra GTC. da, Ce motor are? 1.6, 1.6 benzină. da, 116 cai, Ți-ai albit dinții? Da? VVT. Eu continui cu ala. Eu n-am nevoie să mi albești, știi că la mine sunt toți fațete. Știi Da. care e diferența între fațete și dinți falși? Hai să-ți spun eu. Spune. Este faptul că la fațete tu ai dinții tăi naturali și fațeta vine doar să... Da, deasupra. Da, și asta Da. înseamnă că dintele tău e întreg, e sănătos, are nerv. De ce? Mamă, ce alb sunt, mai alb ca lui Dorian Popa. Nu e adevărat. Sunt o nuanță mai jos ca lui Serios? Dorian Popa, da? Înțeles. Stai că ăsta e Bă, da, mai grăbit. ești grăbit așa. Nu prea. Stai și tu mai ușor, băi, serios, avem 100 și ceva. Vezi că acolo bagă radar aici de obicei. Ok. Lasă-o și tu mai ușor. Ți-e frică sau ce? Nu mi-e frică, da. Merg. Mama, ai rezervorul full. Eu cred că ai puțin de OCD. Eu știi ce fac în fiecare săptămână? Da? Îmi fac plinul. Folosesc undeva de 50 de lei, 60 de lei pe săptămână combustibil, dar tot mă duc vinerea și fac full-ul iar. Oh, 50-60 de lei? Ești ca Darian, 40.500. Este un Opel Astra GTC cu motor de 1.6 și frâne Brembo. 1.6 Da. benzină. 1.6, 116 cai VVT. 4 cilindri? Da, În linie. da, Câte supape pe cilindru? 2 admisii, 2 evacuări? da. Da? De 16 valve. Da, 16 valve, ți-am zis. 116 cai? Da. La 1.6. Fii atent, pe vremea mea, la 1.8 aveai 125 de cai și la 1.6 aveai 100 de cai. Pe vremea mea, adică Astrele din 2001-2002. Tu zici de Astra G. Da. VVT, asta înseamnă... Variable valve timing. Exact. Oferă deschiderile supapelor Da. în funcție de turație. Da, exact, după 3000 de turi. Uite, după cum vezi acum, Da? valva tronică, mă rog cum îi zic eu, nu e deschisă. Vezi că a pus frânul ăla. Da. Băi, Așa. deci ești ca mama, serios. Vezi că ăla din față frânează de mult. Păi da, asta se numește coasting, știi?
Coasting înseamnă că de la din fața poți frână, tu deja iei piciorul de pe accelerație. Nu zic să frânezi, dar iei piciorul de pe Păi nu accelerație. aveam piciorul pe accelerație. Nu? Nu, Era l-aveam luat? deasupra, da, dar nu era apăsat. Am înțeles. Da. Uite că te-a lăsat nenea Da. instructorul. Păi datorită ție. Da? Dacă erai singur nu te lăsa. Nu m-a lăsat. Decât dacă îți dai numărul de telefon. Nu știu. Te agață lumea în trafic? Încearcă. Încearcă, a? Da, încearcă după ce zic nu mă înjură, adică e așa, Serios? da. Cum încearcă? Ia zi și mie metode, cum încearcă? Metode bune și metode rele. Uite, asta vor să știe oamenii. Ok, metode bune, nu știu dacă există. În primul rând trebuie să-ți placă tipul, ca să fie metodă bună. Că, până la urmă, Da. dacă îți place tipul, poți să zică orice, corect? Da, exact. Dar știi cum privesc bărbații? Dom'le, ce trebuie să-i spun eu ca să mă bage seamă? Că poți să-i spui o prostie, dacă tu ești sigur pe tine, ai succes oricum. Știi că femeile sunt atrase de bărbații siguri pe ei? Da, știu. Confirm? Da. Ok. Știi de ce? De ce? Că vor siguranță și ele. Pentru că vor să fie siguranță protejați. și pentru că ele au fost împerecheate de-a lungul miilor de ani de cei mai șmecheri bărbați. Da, e alfa. Exact, e alfa. Și atunci de-aia femeile nu neapărat vor un bărbat care să arate bine fizic, ci vor un bărbat sigur pe el care știe ce vrea. Puternic. Și care, puternic nu că mușchiulos, Da. puternic ca prestanță. atitudine Prin și atitudine. Păi normal. Spune despre metode, cum te agați. Pisi, chestii din astea, Cum? na? Pisi? Pisi, Bă, dă da, e numărul. scârbos. Știu, dar asta se întâmplă. Ei, pisi. Eu nu cred că există metode bune de a agăța în trafic, sincer. Adică nu mi se pare un loc în care poți să-ți găsești pe cineva. Cum? Hai să închid asta. Nu, vreau să dai ca să răcesc puțin camera. Ah. Că s-a încins. You're too hot! Da. Dar n-ai întâlnit niciodată un tip care să zic, bă, uite, îmi place tipul ăsta, hai să-i dau numărul sau ceva în trafic? Nu. Da, ai prieten? Nu. Nu? De când? E ceva. Eu Serios? sunt foarte pretențioasă la oameni. Vezi? Vrei doar pe la alfa. Mulți nu vor să accepte felul meu de a fi. Care e felul tău de a fi? În primul rând, pasiunea pentru mașini. Nu vor Aici să te potrivești cu 90% de audiența noastră. Adică, eu 75% din timp vorbesc de mașini. Așa ai ajuns tu la mine Da. pe YouTube. De asta m-am și mirat că mi-ai spus că nu prea se uită fete. Păi nu prea se uită fete, 5% sunt fete care se uită. 5% și înainte erau vreo 2%. Aude ceva și o ușă, cred. Eu ți-am zis că ai OCD, dar nu mă crezi. Ai venit la Dr. Adi, te-a diagnosticat cu OCD. Ai văzut când ți-a apărut eroarea aia de check-ul în level? Pac! Cu un gest de baci, ai scăpat de Păi el. da, dar aia este o eroare de la soft. Da. Adică eu am cât antigel trebuie acolo, are și proprietățile în regulă, că e nou. Și acum îmi pune Ionuț, mănâncă mecanică pe pâine. Uite, poliția. Dar stai că-s pe autostradă, pot să merg așa. Cum a apărut pasiunea pentru mașini? Și totul a început la 5 ani. A venit tata acasă, în fine, și mama s-a dus la el și a zis: măi bărbate, du-te și tu și cumpără ceva jucării pentru copiii tăi, că nu le-ai luat nimic. Adică mie și surorii mele, știi? A dus și ne-a cumpărat 2 păpuși. Una mie, una surorii mele, știi? A văzut el acolo o machetă cu Ferrari. Da. Și a cumpărat-o lui, pentru că și el e pasionat de mașini. Ce mașină are? Are 3, Are 3. da. Are bani. Așa. Are 3 și mai vrea una. Ne-a dat păpușile și am văzut eu jucăria aia, Ferrari. Și am zis: tata, dar cu aia ce e? Lasă-mă că asta e a mea, nu știu ce. Zic: da, o vreau eu. Câți ani aveai? 5 ani. De la 5 ani a tras de Ferrari. Da, un Ferrari roșu, că atunci cred că doar roșii se făceau. Și m-am uitat la el fix în ochi și i-am zis: vreau eu mașina aia. Te-ai uitat în ochii lui? Da, eu Vreau eu mașina aia. Da. Vreau eu mașina aia. Deci, Ce treabă? frate, ce treabă ai tu? Și nu, eu vreau mașina. Și până la urmă mi-a dat mie mașinuța aia și sora mea a primit ambele păpuși. Ții minte că sora mea, una i-a tăiat părul și a făcut-o băiat. Și zicea: uite, eu am familie, nu știu ce, am femeie, bărbat, și eu mă jucam cu mașinuța și ziceam: hai mă, las-mă că la curse. Da? Da. Tata stătea foarte mult la garaj, știi? Da. La garaj cu mașina pe care o avea atunci. Avea un Moskvici. Moskvici. Sigur că știu, da, normal că am auzit. În fine, orice plimbare cu el era foarte interesantă, că eu zicea: uite, îl depășesc pe ăsta, uite, fac aia. Și după aia, când ieșeam cu mama în oraș, de fiecare dată trebuia să-mi iau o machetuță. De mașină. Da.
Tata a observat chestia asta la mine și a zis, bine, hai să vorbim. Și a început să mă ia cu el la garaj, să facem schimbul de ulei, adică... Le făcea el la mozici? Da, exact. Tare, Și not sponsored by Mommy and Daddy. De ce nu ți-au dat părinții tăi bani? De ce? N-ai vrut tu? N-ai vrut tu să accesi bani? Nu, n-au vrut ei. N-au vrut ei? Nu. Super tare, ca să te învețe valoarea Da, banului, da. nu? Copiii nu înțeleg când ei nu primesc de la părinți. Văd că părinții iau și zic, băi, de ce nu mi-ești mie cea mai tare mașină? Ia și mie. Da, mai ales că Tu ai sunt fată înțeles? de doctori și, Da. știi, mă așteptam. Tu ai înțeles treaba asta? Am înțeles, dar nu a fost chiar situația Ia zi. asta. Ai mei nu erau de acord cu mașina asta. Care? Opel ăsta? Da. De ce? Păi eu voiam anume mașina asta, știi? Mhm. Nu voiam alta. Tata, când eram anul întâi la facultate, mi-a zis că dacă iau toate examenele, o să-mi iau un E46. Păi bine, că mi-l ia, îl vând și mi-au tot mașina asta. Am trecut toate examenele Ce facultate? la Politehnică, Așa? Ingineria Produselor Alimentare. Când a văzut că am luat toate examenele, s-a uitat în carnetul ăla. Bă, dar nu credeam că le iei. Și zic, bine, hai acum, hai cu BMW-ul, că ai zis că mie e 46. A, nu frate, că am glumit. Da, aoleu, deci asta nu e ok. M-am gândit cum să fac, să strâng bani. M-am dus la o agenție de modeling, m-am angajat acolo. În afară de asta, am mai avut proiecte la facultate, am avut bursă și eu totul strângeam acolo, știi? Pentru mașinuța asta. Dar știi cum am aflat de mașinuța asta? Nu știu dacă ți-am zis, dar eu m-am jucat foarte mult pe calculator. Da? Foarte, Ce? foarte mult. NFS, GTA-uri. Da? Da. Ce apucături de băieți ai? Preferatul meu era GTA San Andreas. Păi am zis, bă, da, hai să-l modez și pe ăsta, că na, Și? se poate. Cum l-ai modificat? Păi am luat un patch, GTA București se numea. Și erau mai multe mașini, Logan, taxiurile erau Loganuri, da, erau, Deci toată pasiunea a început de când ai avut mașinuța aia mică, nu? da. Vezi cum întâmplările din jurul nostru ne modelează mai mult decât ne modelează ADN-ul nostru? Adică tu dacă nu aveai chestia aia, nu aveai nicio treabă cu mașinile. Erai ca sora ta. Da. Adică doi oameni identici, gemeni perfect identici, care au 100% ADN-ul la fel, sau 99,9%. Da, și aceeași educație. Aceeași educație, aceeași tot, doar o chestie mică, îți schimbă toată viața. Nu știu, când am văzut machetuța aia, pur și simplu au început să-mi sclipească ochii. Băi, ce e asta? Tare. În primul rând, designul pe care îl avea. Și apoi când m-a luat tata deoparte să-mi povestească de mașini, m-a luat direct așa, băi, tu știi câți ingineri să chinuie Da, să facă și ți s-a părut asta? fascinant. Fascinant. Da, și atunci ți-a plăcut Da. și ai început să build on it, Exact. ai cunosc din ce mai multe informații. Pentru că simțeai că îți place. Exact. Și când îți place ceva, acumulezi informațiile ca un burete fără să vrei. Nu depui niciun efort să le ții minte. Pe când dacă te duci la facultate și faci o materie care nu-ți place, trebuie să stai să o tocești și imediat o uiți. Da, exact. Imediat Când o uiți. Creierul se descotorosește Da. de informațiile de care consideră el că n-are nevoie. Și care nu-ți plac. Da. Știi? Ai auzit de butterfly effect? Am auzit, dar nu știu ce înseamnă. Butterfly effect înseamnă că o chestie mică îți poate schimba viața. Dacă în ziua aia maică-ta nu i-ar fi zis, tu du-te și ia-le o jucărie, doar dacă n-avea gândul ăsta, viața ta ar fi fost complet diferită. Pentru că nu s-ar fi dus, n-ar fi luat jucăria, n-ar fi descoperit pasiunea asta. Tata mergea foarte agresiv. Deci mașina. nu tare, că nu mergea tare Da. mașina. Dar agresiv. Îi dădea șoc în motor. Шок в двигателе. Și mi se făcea rău, eu eram micuță. Și îi zicea mama că, bă, nu mai merge așa, că îi se face rău copilului. Și tata zicea, ce mă, dacă îi se face rău, aia este acasă. Și eu când auzeam, ce, nu mă mai plimb? Lasă că nu mai e. Rezist. Și acum merg și eu la fel. Dar în general merg singură, știi? De ce ești singură? Ești foarte pretențioasă, nu? Vreau să cunosc pe cineva cu care am ce să cu vorbesc. care să te potrivești. Da, și să am ce să vorbesc. Nu numai, băi, ai văzut ce a făcut ăla sau ce a făcut. Să simți că ești stimulată intelectual, Exact. Și să fie cineva deja deasupra mea. de la care să ai ce să înveți. Exact. Ok, și de ce ai ales Astra GTC și nu Astra simplă? Ți-am zis, mi-am pus patch-ul cu GTA București. Da. Am văzut mașina asta în joc și am zis, băi, ce e asta? M-am dus, am furat-o, că știi că acolo așa e, fur de la un șofer. Și când intrai în mașină, ți arăta cum se numește. Scria Opel Astra GTC 2005, că modelul ăsta a apărut în 2005 și s-a fabricat până în 2011. Aveam ideea preconcepută de la tata, Da. că Opel e foarte prost. Ziceam, păi, dar ce bine arată, dar e Opel, dar... În fine, și am intrat pe net, am început să
caut videouri cu Informații informații, da. despre mașină. Prima oară a fost impactul designului. Mhm. Mie asta mi-a plăcut, fundul mașinii cum e. Un hot hatch, cum ar zice Darian. Da, bine, acum e un hot hatch cam bătrân, dar... El nu ți-a luat mașină, nu ți-a luat T46-lele pe care ți le-a promis. Și atunci tu ai făcut modeling și ți-a luat mașina tu. Da. Cum scoteai banii din modeling? Un hosting, un hostess sau Să stai lângă o mașină în mall, să dai bine? Da, Da. și primeai undeva Am la înțeles. 600 de lei pe Mamă, e 6 super, ore. super bine. Chiar super bine, îți dai seama. Foarte bine, da. Și cu ce te ocupi? Acum sunt inginer alimentar. Că ai terminat Politehnica și chiar... Da, Quality Assurance. Și ce faci practic? Acte de specificații, etichete. Mhm. Vorbesc cu clienții în mail-uri. Clienții vin în audituri la noi. Firma noastră face foarte mult schimb intracomunitar. Mă gândeam că prin prisma jobului tău trebuie să fii ordonată și de-aia ai tu OCD. Păi nu, eu sunt așa de felul meu. Chestia asta m-a ajutat la jobul la care sunt. Faptul că ești ordonată. Da, De ce jobul ăsta? Adică, de ce nu altceva? îmi place să mănânc și voiam să știu ce mănânc. Nu se vede pe tine că îți place să mănânci. Mănânc foarte mult. Ești subțiric așa. Ești ectomorf. Ectomorf sunt ăia care mănâncă mult, nu pun pe ei și pun masă musculară greu. Există trei posibil. tipuri. Ectomorf, mezomorf și endomorf. Endomorf sunt ăia cu încheieturile groase Așa, și care mănâncă puțin și imediat s-a pus pe ei. așa. Mezomorf sunt ăia care sunt între și între, adică dacă mănâncă se îngrașă, dacă nu mănâncă slăbesc. Și ectomorf sunt ăia cu încheieturile subțiri, cum sunt eu, Da. pun masă musculară greu de tot, dar nici nu mă îngraș. Ce-ți place să mănânci? De toate. Da? Cât mai gras, cât mai... Serios? Păi, cartofi prăjiți, Mhm. cărniță, ceafă de porc, Da? chestii de astea. Da? Crispy strips. Și mă rog, e cam îngrozitor ce se întâmplă în industria alimentară, dar pentru mine e mai bine că eu știu de ce să mă feresc. Dă-ne și nouă informație bună. Nu pot să numai pentru tine, dă De share. exemplu, la carne. Fără Amez- conservanți. Da, Amenziile sunt pline de conservanți. exact. Da, eu Nitriți niciodată nu și mănânc. nitrați. Știu, se nu mai- depun pe ficat, Exact. Deci alea să- chiar nu sunt bune. Eu de-aia niciodată nu mănânc. chiar dacă iei salamul și tu îți, hai să văd ce ingrediente are. Eu nu mănânc salam, că știu că e nociv. Da, și nu prea zic adevărul câteodată, știi? La fiecare aditiv în parte trebuie să ai o limită pe care dacă o depășești, poți să o scrii pe etichetă. Dacă Înțeles. nu o depășești, nu o scrii, dar s-ar putea ca eu ăla să fie acolo, știi? Și tu să-l consumi. Și să zici, băi, dar n-are euri. Dar E mai simplu să faci ca mine, eu nu mănânc deloc, știi? Și Batu de unde ai luat? așa, din Offenbach, din Germania, de la un service, fusese a unei femei care a venit, a dat o buyback și a luat un polo mai nou și a dat diferență de bani. Cât ai dat pe ea? În 2013, când am luat-o, am dat 3800 de euro. Mașina era mai scumpă atunci, la vreo 6000-7000. Bine, eu voiam past. De exemplu, culoarea de pe ea, Albastru? Ultra Blue se numește, în 7 tonuri de albastru, Da. în funcție de cum bate lumina pe ea. Așa, deci pentru culoare, că sunt fată și mă uit la culoarea mașinii. Ai vrea să-ți iei o altă mașină? Da, acum aș vrea să o schimb. La ce te-ai gândit? M-am gândit la un Audi A5, modelul ăla după 2013, cu pachet S. Da, ăla e scump. Da, e scump și ce caut eu, pentru că vreau benzină 2.0, Da. 4. Și sunt foarte rare. Ce cutie vrei? Manuală. Vrei să simți tu motorul, nu? Sunt foarte multe mașini în lumea asta. Nu cred că ai putea să te duci să zici marca e proastă sau marca e bună. Că fiecare are ceva special, fiecare are ceva deosebit. Unele mărci au istoria aia frumoasă în spate, știi? Ce vloguri ți-au plăcut? Așa, Ia încearcă să ghicești. Copilăria mea, fă așa o... Ferrari. Da, Cu vlogul cu Ovidiu Foc. da, da. Te-ai plimbat vreodată cu un Ferrari? Nu. Ovidiu, și ce ai de făcut? M-am plimbat cu... O singură dată am pus și eu mâna pe un volan de Lamborghini Aventador. Chiar la o prezentare din asta de mașini. Și am fost acolo și era un tip și am zis dacă pot să mă plimb și eu un pic. Și ai condus Lamborghini? Da. Da? Da, încet așa, nu? Păi, da, încet. Păi ce să fac în parcare la Băneasa? Și din toate mașinile, cu ce mașină ai vrea să ne plimbăm? M6. Da? De ce? Pentru că din ce am văzut în vlogurile tale, pare că are ceva special mașina aia.
Lăsați-ne un comentariu și dacă vreți facem și un vlog cu M6, nu? Să lăsăm pe ei să decide dacă vor să facem un vlog cu M6. Da. Da? Hai să conduc și eu, da? Ok. Și Așa, până la fund? scârțâna a doua, ne-au reparat și nouă șoseaua. Ăsta e locul Andy Popescu, așa se numește. Aha. Ăștia sunt oamenii tăi, nu? Da.